Salutare, Dan! Ce te-a determinat să participi la Festivalul Egalității de Gen anul ăsta? Că știu că în fiecare an particip. Și cum îți alegi cauzele pentru care desenezi? Acum cu cauza e destul de simplu, că cumva ele mă aleg pe mine, știi, vin spre mine și atunci în timp, când trec niște ani, cumva e ca un network, să lipezi niște lucruri și ele rămân stabile. Iar cu aleg, nici nu știu când am început și a devenit cumva aproape tradițional acum, ca o secțiune din ce fac eu aici, să fie în fiecare an zona de workshop un pic așa. Dar ideea e, eu trebuie să spun ceva care e mai complicat. Și că asta, acum suntem într-o perioadă în care colectivele și lucru împreună e important. Și eu sunt o generație care n-am fug de așa ceva, știi? Fug de colectivisme. Și de-abia mi-am recâștigat independența și atunci zidul ăsta putea fi acuzat că e numai male, nu? E numai punctul de vedere a unui om. Deci am încercat niște bucăți astea de interactivitate, una cu Aleg, una fac asta cu Festivalul Poeților, cu Poeți în Transilvania și odată chiar am făcut o ediție în care am invitat stencil graffiti. Deci cam asta. Acum, anul ăsta, eu ei aleg tema, dar eu mă focus un pic pe ea. Eu știu cumva din vreme și îmi gândesc anumite desene care să fie independent de workshop-ul nostru pe zid, știi? Da, mesajele sunt alese de... Da, sunt alese de Aleg, da, și... în workshop-urile. Când am avut timp, chiar am lucrat împreună, dar nu tot timpul am timp și atunci lucrează ei și vin aici și le dau la dăm și în timp să mai... În fine, depinde ce se mai întâmplă în țară, știi? Și cât rămân mesajele pe zi? Păi cam un an până la următorul festival sau ediție, dar știi că se mai întâmplă, nu mai știu, când a fost ceva îngrozitor la televizor sau cu vloggerul ăla care, nu, când spunea să bată, era ceva teribil și atunci vin și mai adaug eu în funcție de discuția din societate, știi? Am văzut, de exemplu, ai un mesaj despre Greta Thunberg, da. Ceva legat de violență, nu? Adică... Păi da, pentru că s-au repezit pe copilul ăla, că ești prea agresivă, cică. Da. Toți șefi de stat, bărbați mari care călăresc portavioane de miliarde de euro cu rachete nucleare, știi? Da. Dar, ce părere ai despre mișcarea asta? Eu sunt foarte impresionat de Fridays for Future sau ce a făcut Greta și în general, nu numai ea. În general, e un fel de reacție din partea astora foarte tineri sau tinere, care e foarte puternică și să știi că dacă... Eu am fost aici când au făcut un fel de... chiar la Sibiu și era o listă de puncte pe care le cereau, normal, era ceva la care și semna mâine, știi? Și au primit amendă. Știu că s-au dus, că n-au stat în locul ăla de alți proști, dar în fine. Da. Nu, dar vreau să spun, eu sunt foarte impresionat și Greta și copiii ăștia au dreptate că e planeta lor. A mea nu mai gata, a mea s-a dus. Și alu boala de Trump sau nu știu ce, știi? Deci ei trebuie să lupte pentru viitorul lor, știi? Și normal că sunt foarte sensibil la lucrurile astea și în general la partea asta activistă care nu pentru buzunar, știi? Nu este lumea pentru buzunar, pentru salariul meu, este pentru un bine comun. Da. În general, mie mi se pare că femeile nu prea au timpul necesar pentru activism. Pentru multe nu au, pe o parte, da. Nu? Au grijă de copii, mai ales au grijă acum de cu oameni școala. în vârstă, mai ales acum cu pandemia. Se pare că activismul pică undeva pe planul 2. Da. Dar... În fine, uite că zici de acum de pandemie, nu știu ce școală, deci eu cred că mamele trebuie plătite. Da. Pentru că ele acum fac jumătate din partea profesorilor acasă cu copii, știi? Da, ai dreptate. Dar știi că și în artă e la fel, nu? În artă, da. În artă eu nu prea știu ce să zic, pentru că eu abia din 2014 sunt artist cu PFA. Dar până atunci ce ai fost? Păi am lucrat și în instituții de cultură și în companii. Da. Și acolo la fel m-am împiedicat tot așa de probleme de discriminare, de salarii plătite diferit față de colegii mei bărbați.
că asta e interesant, că la noi se zice întotdeauna că la noi e ok, nu? Numai în Occident sunt diferențe de salarii, nu? Dar nu e adevărat, pentru că, de exemplu, în Berlin, unde artiștii sunt susținuți, acolo e o diferență de 28% între salariile medii, adică veniturile medii primite de artiste sau de artiști. Și, na. Da, deci ăsta sunt lucruri care trebuie schimbate, știi? Da. Nu? Cum e? Unde? Aici, timp egal. Deci dacă în Berlin nu se poate, atunci la noi... Peste tot trebuie să se poate. Deci nu mai e discuție, nu mai există motive, gata, s-a terminat, gata, știi? Păi și atunci avem nevoie de femei în poziții de conducere, avem nevoie de femei care poate lua decizii pentru toată lumea. Dar știi că nu totdeauna femeile în poziție de conducere iau decizii favorabile femeii. Da. Dar e nevoie de un tip de educație care trebuie să pornească de jos, știi? Da. Și ea să se ducă ca și să devină normal, să nu mai devină o problemă pe care noi două discutăm la zi de aici. Dar ce spui despre treaba asta, că au vrut să interzică predarea studiilor de gen în universități? Asta e un complot mai mare. În Ungaria s-a întâmplat deja. E un complot mai mare că se leagă de povestea cu familia tradițională, știi? Da. Deci e o poveste foarte mare care vine pe mai multe planuri, în care societatea bărbaților încearcă să țină societatea în loc. Da. Pentru că piramida le convine și dacă se schimbă piramida, nu o să ne, știi? Da. Adică e evident asta, nu? Familie tradițională, la cratiță, chestia asta, știi? Da. Deci ăla e unul din semne, pentru că le-a fost frică de toate discuțiile astea și încearcă cumva să le oprească, știi? Și de asta. Pe bune, nu se uită ăștia cu atenție ce scrie aici, că altfel... Dar auzi când ai zis că ești artist numai din 2004, știi că artist nu înseamnă să ai, nu știu cum să zic, un certificat. Da, știu, păi eu ne-am făcut facultatea de artă, Nu contează asta. Da. Nu contează, adică bine, nu contează pe termen lung, contează pe termen scurt un pic. Nu, vreau să zic că eu, lucrând mai mult în atelier și mai puțin în spațiu public, nu ajung să mă confrunt cu problemele de discriminare și da, pe de o parte nu simt că am o voce, nu mă văd reprezentată, pentru că, să fim serioși, nu există femei superstaruri în lumea artei, în afară de Marina Abramovici sau la nivel mondial, nu la nivelul bărbaților, există câteva, există și în cultura română, Geta Brătescu, care tocmai a murit, e și mai convenabil. Da, exact. Glumesc acum, dar există niște poziții, cam în toate culturile, dar sunt foarte rare. Adică proporția e destul de nasoală. De exemplu, când am fost la Tate în Londra, am dat peste o lucrare făcută de o artistă femeie, Ana Lupaș, și am fost total surprinsă, deși ea a făcut acea lucrare, se numește Solemn Process, a făcut-o pe perioada 30 de ani. Și e o lucrare făcută din paie și lut, pe care a lucrat-o alături de țăranii din Transilvania, deci a vrut să fie un proiect colectiv. A început-o în anii 60, apoi în anii 70 nu s-a mai putut lucra cu sătenii pentru că aveau alte probleme. A încercat să consolideze lucrarea, apoi în anii 80 a angajat niște meșteri unguri care au închis lucrările în metal și acele lucrări erau expuse acolo și avea o sală întreagă și eram wow. Știi cum e? Știi de ce? Da. Pentru că marile muzee din lumea asta, care sunt toți așa ierarhizate, și-au dat seama că au găuri în colecție și atunci au început să cumpere din zonele care erau mai blur, este Europa, Asia, Africa, așa. Da. Și în general s-au uitat și pentru poziții feminine și cumva a fost timpul pozițiilor din anii 60 și în România, 60-70 de Geta Brătescu, de Ana Lupa și foarte bine, bravo lor. Mai sunt mult mai multe poziții, nu numai de la noi, din toate țările. Din toate țările și ele pot fi nu reasamblate, introduse în locul lor firesc. Știi? Că și asta e o altă poveste. Da. Că nu e o competiție. Nu e că intri tu, plec eu. E loc pentru toată lumea, știi? Și bine, asta nu se înțelege nici aici. Eu, din păcate, am intrat într-o controversă cu o instituție care vrea să facă ea mare educație în țara asta. Acea instituție, în acel festival cu care eu mă cert, avea un etaj dedicat lui Guerrilla Girls. Da. Ai văzut vreun articol în țara asta despre asta? Nu. Ai știut că a fost? Nu. Ai văzut? Wow. Deci la noi lucrurile, știi că se zice de mult, sunt formă fără fond. Da. Adică la suprafață luptăm pentru egalitate, de desubt dăm jumătate de salar. Adică asta e problema aici, că lucrurile trebuie să vină
trebuie să vină. Nu e nimic, că e viață, e în regulă. Suntem live. Suntem alive. Așa. Știi? Da. Și tu crezi, de exemplu, că muzeele din România ar trebui să achiziționeze mai multă artă făcută de femei? Da. Ar trebui să facă și expoziții, Dar numai să crezi că țin cont de asta? Nu. Dar nu țin cont nici de minorități, nu țin cont nici de alte culturi, nu țin cont nici de, nu știu, propria lor istorie. Da. Eu nici nu vreau să intru în controversă de genul ăsta, că te duci și la muzeu sau de aici la oricare din el dar ei repetă pe zona de artă, așa zisă contemporană sau până la modernă, e aceeași expoziție în toată țara, știi? Da. Nimeni nu se uită cu atenție în locurile, adică ce particularități, ce personaje. Tu știi în Sibiu cine? Nu cred. Cine a trăit aici, cine a făcut? Nu știu o artistă de etnie romă. Asta e o altă poveste, mai complicată. Să știi că acolo e un pic mai nasol, că nici nu prea sunt, în sensul că nu au avut platforme pe care să apară ca și artist rom. Știi? Da. Și asta e numai de curând a Filmative Action. Da. De vreo 10 ani numai, să știi, că până atunci toată lumea se ascundea ca să poată intra. Și crezi că în viitor o să asistăm la un avans al egalității din punctul ăsta nu știu, de dar vedere? cred că ar fi binevenit pentru că e foarte interesant în sensul că, cum să zic, în sensul pur și simplu dacă ești un muzeograf sau un curator sau mi se pare un subiect de cercetat, știi? Pentru că restul s-au cam acoperit, se cam știu, nu? Da. Și ceva nou, interesant. Dar, uite, mie nu mi-ar conveni să fie o expoziție la Bruckenthal femeile artiste ale României, Da. știi? Mi se pare așa... A fost, pe vremuri au fost anumite, nu le puteai branda ca feminist, dar era tot un fel de selecție. Eu era tot așa pe un model occidental, știi? Au fost niște încercări, să spunem, dar nu a fost ceva, să spunem, coerent, care e un traseu, e clar, din când în când e un statement și așa mai departe. Asta se poate face. De exemplu, și eu aș fi curios, am avut profesori în liceu, profesoare, și am avut undeva unde steam pe strada Pânzarilor o vecină care era textilistă, cu nume german, Ziglinde, nu mai știu cum. Unde vezi pe oamenii ăștia din acest oraș, știi? Din oraș, da. Care Deși, la nivel mondial, femeile fac mai multă artă textilă decât bărbații și asta poate fi din cauza unor stereotipuri, nu? Da. Că femeile se descurcă mai bine la zice mașină. fiber art, nu zice textilă. E mai interesant, știi? Adică ai dreptate, dar să știi că și acolo, că unii le privesc ca sculpturi. Da. Adică depinde cum le brandezi, că poți să zici textilă și tu uiți așa de sus în jos ca la arte decorative sau poți să zici artă textilă sau fiber art și mamă, instala, nu știu, știi? Știi că Martin Gropius zicea că femeile nu pot să privească din 3 perspective, ci doar din 2. Da. Și nu pot să cânte, nu pot să nu știu ce. Da. Cine zicea că nu pot dicta? Richter sau? Nu mai știu, din când în când vine cu tot tâmpenie de asta de statement. Da, dar lucruri care, știi, pe mine, ca artist, când aud asta, mă ține cumva în loc și mă face să mă gândesc la ce nu e în regulă. Nu, tu îți vezi de treaba ta. Da. Să știi că și eu îmi plătesc acum, fac o chestie feminină, niște lucruri din sârmă, așa le împletesc, le țes. Dar ai dreptate, e un stereotip ăsta, cum stereotip, adică în fine, totul poate deveni stereotip și eu cred că lumea în care noi suntem, și asta activistă și asta artistă, e mult mai interesantă, e mult mai bogată decât oamenii ăștia ți-o arată, știi? Uite ăștia de aici, așa. Nu? Adică, dacă lumea ar fi un pic mai curioasă și mai deschisă, câte lucruri interesante n-ar putea fi, știi? Și că nu numai artiști și artiste. Da. Sunt oameni care au avut o idee, au făcut ceva care poate avea și valoare estetică, nu știu cum să zic asta, și că nu neapărat colecționează de timbre, dar și ăia. Înțelegi? Da. Și, în fine, eu aș scociorî foarte, dacă aș fi muzeograf în orașul ăsta sau oriunde în țara asta, aș scociorî. Nu, Lia l-are, eu sunt exponat în muzeul lui Lia. Dar chiar ce ai de zis despre parcursul ei vis-a-vis de celălalt tău, dacă sunt diferențe, dacă ea se simte cumva exclusă? Ea a avut, cum ai spus și tu, deci în vremea comunismului, în care toată lumea crede că era egalitate, nu era deloc egalitate, era același căcat. Dar era femeia bărbat atunci. Nu, era acoperit de bla-bla-ul oficial, știi? Da. Și de fapt, în realitate, a trecut prin niște lucruri extrem de dure. Mie nu venea să cred și nici n-am crezut-o multă vreme.
De ce a fost trimisă? Nu, n-a intrat la facultate, trebuia să meargă la joburi și erau niște joburi infecte, unde era un sexual harassment de comunismul, nu vreau să spun, numai capitalismul îi de vină, dar să știi cum era. Și să știi că pe vremea asta dădeau căruță de bani ca să intre la facultate copiii ăștia. Deci mari artiști români luau căruță de bani de la clasa muncitoare și la fel, sexual harassment era ceva îngrozitor. Da. Nu toată lumea, bineînțeles, dar era un sistem ultra corupt. Da. Și el a navigat prin sistemul ăsta, i-a fost foarte greu. Se întreba ca și tine la un moment, bă, poate n-am mutră de artist. Da. Știi? Dar pe urmă s-a ținut cu dinții și cu unghiile și încet și-a făcut drumul ei. Și când auzi asta, Arhiva de Artă Contemporană sau Muzeul Cunoașterii, astea sunt niște platforme pe care ea le-a inventat, de pe care are acea agenție, autoritate care îți lipsește. Deci ea a devenit instituție. Ea a trebuit să-și facă o instituție de pe care să câștige autoritatea să poată fi băgată în seamă. Da. Și nu a făcut-o ca și tehnic așa. Da. Nu, pur și simplu ea a simțit instinctiv că nu i-a întrebat în țara asta, dar de ce face asta? Dar nimeni n-avea curiozități cu ce face. Da. Și a încercat să înțeleagă ce e curator, ce criticul, ce rol are. Și nimeni nu întreba nimic, adică nu lasă că aduc eu întrebări. Deci tu mă întrebi asta despre ei, eu sunt într-o mare admirație a ei, pentru că ea n-a făcut, cum am făcut eu, o carieră clasică. Networking, ținând aproape, nu știu ce, ea și-a văzut de drumul ei foarte încăpățânat, de multe ori foarte radical, zic nu. A refuzat expoziții de grupuri românești și toată lumea, și acum când spun sună nu știu cum. Dar noi am trecut prin niște traume făcând lucruri de asta în țara asta, știi? Da. S-au întors lucrări rupte, știi, ei e frică că nu mai vine și are dreptate, că nu i-au venit lucrări, sau mototolite, sau nu știu ce, nu mai știm unde sunt, sau știi? Deci am fost tratați cu un dispreț total. De-aia m-am supărat zilele luni astea trecute, când am fost din nou tratat cu disprețul ăsta și nu mai accept, știi? Eu. Dar revenind la ea, vreau să zic că ea și-a construit încet o platformă în care ea se simte bine ca un cercetător și cumva are universul ei care s-a legat cu entități și din România și de afară și atunci poate ființa indiferent ce, știi? După 40 de ani de carieră sau? Da, când am terminat, n-am terminat. Eu am intrat la facultate în 1980, deci am terminat liceul de artă în 1979, așa. Deci de atunci până acum, da. Dar ți-am și scris că de-abia după 2000 așa am început să fim mai siguri și din 2010 să zicem că nu murim grija zilei de mâine. Dar asta nu înseamnă că lucrurile mai știi cum e la noi. Că azi ești în vârful lumii și mâine zici, mamă, chiar nu-i bine, adică ai sunt niște traume de astea ale artistului creator care sunt greu de explicat pentru oameni. Ce vreau să zic e că până acum eu am avut 2 expoziții personale și una de grup. Prima expoziție personală mi-am clădit-o eu de la zero la Habitus, într-o criptă, practic. Mi s-a părut foarte tare ideea de criptă, știi, adică zonă marginalizată cumva. Am făcut acolo, apoi a doua expoziție am fost invitată de femei. Și a treia expoziție de grup, iarăși de o femeie antreprenor, adică cumva femeile se ajută între ele, dar e nevoie și de mai mult din partea bărbaților. Dar asta e ceva firesc, acum trebuie să-ți mai spun ceva. Depinde de ce artă faci sau ce te interesează, ea atrage anumite platforme și oameni, știi? Deci dacă pictezi pere, nu o să fii invitat în expoziție despre mere sau poate despre fructe în general, știi? Deci asta vine în timp, iar uite, platforma sau relația pe care tu ai cu Aleg sau eu am cu Aleg, asta e cumva productivă, să spunem, nu neapărat artistic în sensul foarte, știi, dar intri într-o zonă de idei, e un fel de network care e inevitabil, dacă faci ceva, îți preia imaginea aia și o duce mai, și așa mai departe. Deci n-ai un muzeu, ai un grup, da? Da. Iar restul cu ce ține de expoziții și asta vin destul de încet. Și din păcate la noi nu există școala de după școală, știi? Da. Deci tu nu ai teoretic unde, în orașul ăsta sau nici în România, unde să-ți confrunți ideile sau să afli despre practicile. Te citezi de unul singur și în felul ăsta. De exemplu, istoria artei de Gombrich nu include nicio femeie. Am citit-o cap-coadă și mi s-a părut că n-am aflat nimic.
Și acum am văzut că a apărut o nouă istorie a artei taxată doar pe femei și vreau să fac rost de asta. Dar iarăși bani, știi, resurse la care Da. poate nu ai acces, e Da. foarte complicat. Da, Da. da, ideea e că în fine, Oricum, în noi acest... suntem niște norocoși, adică noi suntem privilegiați Nu, într-un nu, fel. într-un fel e toată lumea care în Adică Europa avem teoretic e timp privilegiată. să facem artă, nu trebuie să ne concentrăm. Bine, eu mai fac și altceva pe lângă, dar nu, timpul meu nu se duce pe asta, se duce pe artă. Știi, sunt mulți care nu au privilegiul ăsta sau Bă, dar tu cum trăiești? Din ce trăiești? în traduceri. Da. That's my day job. Vezi? Da. Deci asta trebuie să învețe lumea când studiază artă, să spună, sau uite tu, că arta nu e numai artă. Arta e tot ce trebuie să faci ca să poți face artă, știi? Da. Deci nu e nicio problemă. Să nu aibă nimeni nicio frică că dacă nu vinde o pictură, nu e artist. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Adică trebuie să-ți găsești singură economia, singură. Sau în fine, în grup dacă poți. În grup câteodată e mai ușor în platformă, dar îți găsești singură felul în care îți alimentezi arta sau ce voce ai. Da. Și în timp găsești soluții mai mult, știi? Nici noi n-am știut, să nu crezi că... Eu nu vreau să mă dau neapărat pe mine exemplu că situațiile noastre de când am crescut, Ulia, sunt diferite de ale tale. Dar să știi că fiecare societate de asta are greutățile și prostiile ei, dar și partea... Da, mai ies uite soarele, nu? Știi? Nu am avut noroc că am fost în cuplu. La știa noroc. Da, e Camil, nu e artist, el Nu e contează, artist. nu contează, contează să fii, să ai un sprijin. Da. Pentru Foarte că important, singur, cu cine vorbi, cu pereții, știi? Da. Nu, și mai contează ceva, cred. Proiectează-te pe tine în 40 de ani, știi? Și dacă tu la capătul ăla ești artist, asta e, asta trebuie să faci. Exact cum spui tu, citești, vezi, discuți, întrebi. La început nu ești, că nu te bagă lumea în seamă, nu știu cine ești, să uită, poate nu-i place ce faci. Poate nici ce faci nu e extraordinar la început. Să știi că eu îmi găsesc niște picturi acum de prin vremea facultății care sunt oribile. Știi? Și nu știu cum să... Ce să fac? Deci am început... Să le arăți, cum adică toată arta contează, de fapt. Well, Și aia complicat de proastă spus. contează, nu? Da, dar nu-i făcută... Pentru că și tu ai produce poate mai extraordinar dacă ai avea condiții, știi? Da. Deci mulți din ceea ce vede lumea de la noi nu-i... E ce s-a putut face într-un anumit context, dar contextul ăla dacă se ia, nimeni mai știe. Da. Să știi că și ăștia de l-au pictat pe Ceaușescu, unii sunt ticăloși, unii nu au avut ce face. Unii așa au crezut că trebuie făcut, adică sunt lucruri foarte complexe, nu e așa paf la grămadă. Dar ce părere ai despre faptul că acum există ideea asta de cancel culture? Știi, dacă descoperi că un artist a colaborat cu securitatea sau a făcut așa o chestie groaznică, trebuie să uiți că există și să-l bagi într-o cutiuță. Dar s-a întâmplat asta că domnul Păunescu are bust și domnul Sabin Bălașa, cel mai mare pupător în rancura lui Ceaușescu, a avut cea mai mare retrospect. Deci se întâmplă lucrul ăsta de care e frică cuiva? Nu se întâmplă. Încă nu, da. E bulevardul Milea în Sibiu, a tras Milea la Timișoara, a tras. Deci stai așa că lucrurile încă nici nu s-au pus unde trebuie. Deci unii trebuie beliți, să știi. Deci vrea fosta primăreasă a orașului București să-l facă cetățean de onoare pe ăla care a făcut schema unde era Europa Liberă să pună ea bombe, ăla nu trebuie făcut cetățean de onoare, înțelegi? Domnul Bălăceanu Stolnici, mare, nu știu ce. Deci mare figură masculină a inteligenței românești. Nu, ce vreau să zic? Sigur că e complicat cu artiștii, că unii sunt căcănari și au produs o artă. Și vezi că am zis la masculin. Așa? Și e foarte complicat să-l reajustezi, să-l pui. Dar în unele cazuri e prea flagrant. Deci poți separa arta de artist, nu? Sau... Și da și ba. Deci cred că în permanență trebuie să-i crezi context. Știi când a fost scandalul ăsta în România? Că România are treabă cu political correctness. Le ziceau urolaci la copii. Da. Și ei au treabă cu political correctness în România. În fine, când a fost povestea că au retras pe aripile vântului de pe o anumită platformă, nu de peste toată lumea, ca să-i facă un context. Da. Când lumea de azi nu știe de revoluție, nu știe ce e cenzură. Ce e cenzură? Nu știe, da? Deci trebuie să-i contextualizezi ca să poată omul ăla înțelege. Deci la fiecare poziție de asta cu probleme trebuie contextualizat și lucrurile sunt foarte diferite.
de la caz la caz, iar sistemul ăla, că le frică lumea de Google acum, Google nu te bagă la aiud în pușcărie, da? Dacă te supraveghează. Îți trimite reclame. Pe ce... Da? Ăia te băgau, îți beleau viața, îți beleau viitorul, știi? Aveai frate, tot fugea în Germania și pe tine te dădeau afară. Deci treaba mea cu fratele meu te dădeau afară din job. Știi? Deci lucrurile alea trebuie spuse. Pentru că altfel nu înțelegi de ce X a făcut un film care nu mai poți să-l vezi, nu înțelegi nimic din filmul ăla. Ăla trebuie să navigheze o cenzură. Cenzura aia nu mai zici că ăla e nebun, știi? Deci asta trebuie făcută, dar nu nici că l-ai luat pe ăla și l-ai aruncat la coș. Nu merge nici asta. Ăla e rodul unui sistem întreg, știi? Dar spun, noi să nu ne fie frică, pentru că noi încă avem busturile unor căcănari. Și asta când au dat ăia jos statui, de asta le e frică și că vine și la ei. O să vină să le dea jos măcelarii generali care au produs cadavre. Și ăștia, stai că am vrut să vă arăt. Dar oare se predă istoria asta de care vorbești tu? Da, că am adus un model. Ia uite de cine e pe banii la România. Ia, numai bărbații, nu? Da. Poate gagici pe monezi, sunt pe monezi gagicile? Nu. Numai bărbați sunt, uite. Toți. Și în Anglia parcă e regina. Acum, da, e regina, numai regina. Da. Nu, dar acum e o mare bătălie peste tot în lume, să știi, timbre, deci tot ceea ce înseamnă, lumea poate nu-și dă seama, dar fiind permanent expus la statui cu bărbați, bani cu bărbați, timbre cu bărbați. Da, e o ideologie, nu? Și rămâi în ea, nu știi că există și altceva. Da. Și asta vine ca picătura aia chinezească și cumva îți formează felul de a gândi. Sau în literatură, știi, adică în... Da, am văzut ce vorbesc în pițe și zice, Da. au probleme că se dau premii feministe. Sofia Nădejde, Da. Dar zic, în manualele școlare nu există nicio Știu. femeie, adică niciun text. Mai există o poveste care se cheamă așa. Zice, mă uit la artă, nu că arta care e bună. Sau literatura care e bună. Asta se judecă și se vede într-un cadru. Da. Și în cadrul ăla e bine sau rău, mai bine sau... Cred că există valori universale, cred, poate. Deși aia universală europeană nu se aplică la aia, la brazilian sau la, așa, la... Știi că mi-au zis o dată în Coreea de Sud, zice, Dane, să ne explici un desen de ăsta, să știm cum să râdem. Nu, știi de ce? Că nu avea tipul ăsta de umor care e bazat un pic pe contradicții, fac, știi, paradoxuri și ei n-au aveau așa ceva. Și așa am seama că cultura mea e eurocentrică, occidentală, știi? Așa, o parte din ea s-a dus peste tot acum, dar sunt alte părți care sunt incomprehensibile pentru alte culturi. Așa și cu povestea cu literatura feminină. Dar care e problema? Dar de ce să nu fie? Poate să fie premii pentru orice, nu? Pentru autori cu mustăți. Dar, de exemplu, tu crezi că e o idee bună să se introducă cote de gen în structurile decizionale sau... Da, e o întrebare. Eu nu știu dacă ea a fost în timpul comunismului, a funcționat foarte mecanic, știi? Da, a fost. Și cu minoritățile și așa, dar a funcționat extrem de mecanic. Da. Și cred că dacă tu o impui cu forța și mecanică, ratezi. Nu. Eu cred că ar trebui o atenție specială, să spunem. Nu cred că poți impune cote, dar să zicem că muzeul, îți spun brutal acum, care are mai multe expoziții sau un număr semnificativ de expoziții cu artiști români, primește o subvenție mai mare. Punct. Știi? Nu le spui câte să facă. Oare tu o să ajungi cumva în punctul în care să zici, ok, dacă expoziția asta de grup nu include și femei, nu vreau să particip, sau te-ai gândit vreodată la o sub din chiar astea la modul ăsta extreme? nu, dar am ajuns, din fericire am ajuns, pentru că așa a mers viața mea. Acum sunt într-un grup de expoziții și asta în care lumea se întreabă cine e sponsorul, știi? Oameni s-au retras din expoziție. Eu nu m-am dus la San Petersburg când a fost manifestația, ea tocmai invadaseră Crimea. Deci sunt momente în care, da, trebuie să iei un stand. Și la ce îmi spui tu acum nu m-am gândit, dar presupun că e cumva inevitabil, da? Adică am fost întrebat la un moment dat, zice, dar de ce desenezi băieți, bărbați, știi?
Și în capul meu, cred că am zis și în interviuri, așa, în capul meu era cineva fără sex, era un personaj. Dar am început să mă gândesc cum să fac diferența asta sau cum, atunci când e cazul să se vadă că e un personaj feminin. S-au făcut studii pe chestia asta și dacă zici, de exemplu, unui copil, desenează un doctor sau desenează un polițist, ei o să deseneze un bărbat. Păi da, dar asta e bine, nu? Pentru patriarcat. Că trebuie să terminăm, așa-i? Gata? Am vorbit prea mult, dar noi nu aveam treabă cu voi, o puteți pleca. Noi mai avem ceva de discutat aici. Acum ar fi bine să mai și scrie Să mai și scrie oameni, mergeți la muncă, hai la muncă. Haideți. Fete, mușchi, nu știu ce. Să completăm aici. Vezi că sunt bule și dacă mai vă alegeți voi. Care are curaj cu ăsta mai gros, care are nu cu ăla mai subțiri, da? Dar trebuie din când în când să pompezi așa, da? Cred că care mai mult text cu... Zi. Dan, servuț, sunt Cătălina. Salut. Da, mai stau o secundă, mai pot să stau un pic. Da, nu, vreau să scriu și eu ceva. Scrie. Stai că după aia, când terminăm astea, am și eu ceva pentru voi. Vrei? De astea? De astea, da? Sau ale tale? Dar nu scrii o prostie. Știu și eu. Ai sunet? Acum? Dacă asta e pentru bărbat sau pentru cuier? Am văzut, dar trebuie să mă gândesc. Mai vrea careva sloganul, cum e, slogane sau sloganuri? Să mă dau la o parte? Pe ea să dau la o parte? Misiunea noastră s-a chemat totul la vedere. Vreau să incorporăm toate tâmpenile, satul, greșeli, care erau mai performanți. Niciun an fără invidioare. Ce sunet, stai, că eu nu aud Las nimic. că o corectez, eu vă rog, nu-i o problemă. Zi, ce mai... Mai e unul care acolo, locul ăsta. Altceva? Mai aveți? Mai aveți? Scriu, vezi că mai ai 2, 3 bule, 4. Dar mai pe genunchi așa. Dacă n-am pus să fie. Până nu plecați, că am ceva cu voi. Lăsați voi. Roșina al
Pardon.